textual al cărții sale, marele dezechilibru al acestei cărți este că nu avem decât a doua ei jumătate. Prima jumătate, cea dedicată lui Albert, ne lipsește. E interesant să publici concluziile, să publici capătul unui drum, indicând ce anume ai vrut să arăți pentru a ne trimite înapoi spre origine. În sensul în care eu cred că va fi interesant să reușești în anii următori să publici cel puțin separat prima parte a tezei, dacă nu o nouă ediție integrală a ei, pentru că în felul acesta vom înțelege la un nivel subtil, la un nivel consacrat și profesionist, cât de importante sunt legăturile cu neoplatonismul, albertin mai cu seamă, ale lui Eckhart, cât de importantă este ulterior filozofia subiectivității pentru nașterea protestantismului, o teză asupra care am avut rezerve în comentariul pe care l-am făcut la întreaga teză. Eu sunt privilegiat, vă mărturisesc că am citit întreaga teză, am făcut acum 2 ani chiar când ea era gata. În perspectiva ei, vă spun. Astfel încât atunci vom vedea cu adevărat ceea ce deocamdată nu este decât vârful unui iceberg. În cele din urmă există un al 5-lea nivel al dezechilibrului care nu mai aparține lui Daniel Fărcaș, care aparține mediului care îl receptează. În ce sens spun acest lucru? E prima carte profesionistă despre Meister Eckhart. Cum stăm? Stăm prost. În sensul în care e prima carte, în 2010, scrisă în cultura română despre Meister Eckhart, cu mijloace profesioniste, astfel încât această carte nu are un mediu de receptare. Nu știm foarte bine să vorbim încă despre ea, pentru că nu avem termen de comparație. Ce s-a întâmplat cu Eckhart în cultura română? El a fost vizitat foarte vag, extrem de vag, mai degrabă la nivelul etichetelor în primele decenii ale secolului 20, pentru că ulterior, în ultimii 20 de ani, el să fie tradus de editura Herald, relativ prost, reluat apoi de Sebastian Maxim la Polirom cu o parte a predicilor germane, reluat apoi la Humanitas cu câteva dintre predicile germane, nu mi-amintesc dacă și latine sunt acolo, pentru ca, iată, predicile latine în integralitatea lor, deci partea consistentă, partea filozofică, partea de fundament consistentă pentru noi, ca profesioniști ai conceptului foarte strict definit, să rămână deocamdată neexplorate în cultura română și să nu poate constitui în felul acesta baza unei discuții. Nimeni nu poate scrie o recenzie la cartea lui Daniel Fărcaș decât povestind același lucru, că e o teză de doctorat, că e interesant, că e profesionist, că e minunat, dar nu știm ce să facem cu ea, pentru că nu avem reperul sau solul pe care să o așezăm. De aceea, rolul celui care va face o asemenea operă este imens, îi revine tot lui Daniel să facă acest efort, în sensul în care îl aștept vehementer la colecția Biblioteca Medievală cu o ediție adnotată și comentată a predicilor pariziene, care să creeze un context în care cartea lui Daniel Fărcaș să fie receptată. El deocamdată este un mistic, dar căușul lipsește. Trebuie să formeze și căușul pentru a-l putea recepta, difuza și crea o școală. Mulțumesc, cred că am vorbit.